Le-ai Ok. pornit? Da. Uite, astăzi vreau să arăt fanilor cum am făcut brăduții. Asta l-am făcut aseară, dar Ce să mă aștea? inițial așa trebuie să iasă. Așa, uite. Am cumpărat și culori. Uite, vezi? Am cumpărat și culori. Da, uite culorile. Dar aici scrie pentru copii. Uite, mi-am scris și numele Uite, aici, este vezi? Big Kids. Ești și tu Kids? Da, Sau sunt și eu Kid? kids, da. Și-am mai cumpărat chestia asta. Panglică din alta Ce colorată. faceți, mă, acolo? Arată mai bine apartamentul vostru decât al nostru. Am cumpărat și bandă din asta colorată ca să facem steluțe sau ghirlandă sau, mă rog, nu. Așa, uite. Acum să începem lucru. Am îndoit deja, deci avem un A4, da? Un A4. Îndoim, trebuie să obținem din el un pătrat din A4 ăsta. Am îndoit un colț, uite, și arată așa. Și acum trebuie să tăiem partea asta de aici. Să o tăiem, ha? Aici, pe partea asta, faci inimioară, uite, vezi, cu roșu. Ia fii atent. Și explică cineva de ce sunt astea atârnate de la tavan până la jumătatea camerei? Cine a avut ideea asta? Ups! Uite, tati! Așa. Vezi? Dar acum eu vreau să-ți arăt cum trebuie să fac brăduți. Deci am îndoit așa. Din A4 l-am obținut așa pătratul ăsta. Și acum îndoim pe partea asta așa. Uite. Trebuie să obțineți așa diagonalele astea. Acum așa. Acum așa. Să obțineți așa dungile astea. Pac, pac, pac. Și acum am văzut pe clip că face așa. Mă rog, apăsați și voi aici, bine, să iasă brăduțul. Trebuie să-l obțineți așa, pătratul ăsta. Dacă nu e forma asta, nu e bine. Asta este pentru oamenii care au prea mult timp liber. Stai așa că trebuie să Cine nu muncește, face bărătuți. Alții au treabă în timpul ăsta. Nu se îndoaie hârtie. Se cumpere creane colorate. Că trebuie să facem aici petalele frumos. Dăm așa. Încă
încă o petală de la brăduț. Petală? O petală, cum îi zice, mă, crăcuță. Așa. Gata, hârtie. Era și ea mândră, că arăta frumos, uite, imaculat. Era pregătită să iasă documente oficiale pe ea, chestii serioase. A ajuns brăduț. Da, așa, că trebuie să o așezăm aici într-o anume formă. Uite așa. Bun. Acum trebuie să desfaceți aici așa și să aduceți așa în forma asta. Unde e foarfeca? Da. Uite. Am făcut aici brăduțul. Asta ce? Ca să urmez liniile? Crăcuțele. Crăcuțele de la brad. Da, și stai așa, că mai trebuie să mai facem aici. Poc, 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 poc. Aveți grijă cu foarfeca când tăiați, să nu tăiați tot, că de formă nu vă mai iese. Deci până aici la... La linie, hă? Mă rog. Aproape de linie, să nu taie tot, că... După aia nu mai iese. Miau. Miau. Dragă, nu mai vezi. Trebuie să văd și eu ce faci. Și până la linie. Așa și aici. Partea asta. De-aia sunt și ăștia vopsiți. Asta nu se vede linia. Imediat termin operațiunea ta. Hai să vezi acum, că acum trebuie să desfaci brăduțul ăsta și... Da. Uite, vezi cum a ieșit? Acum, ca să aibă o logică de ce am tăiat, că nu am tăiat degeaba, hop! Oh my God! Deci asta chiar e pentru oamenii care n-au ce face. Că trebuie să n-ai de lucru ca să... Îți pierzi timpul cu așa ceva. Bine, ceva și... care să-ți mănânce timp, nu? Da. După aia, dacă vrei, acum poți să și colorezi. P-
E să-l faci verde acum, nu? Păi da, asta zic, să iau culoarea verde. Că de asta am cumpărat culorile. Nu o să filmăm acum, că durează mult până colorez pe tot. O să ne arăți în continuare cum îl desfaci. După aceea, decolorat e clar. Da. Păi, în continuare, trebuie făcut așa. Stai așa, că nu îmi pică bine aici. Trebuie îndoite astea. Asta e și drăguțel chiar. Care? Uite asta. Da, păi ăla e primul. Ce interesant. Arată mai mult ca o clădire din viitor decât abrad. Este arată bine. Mai mult abrad sau ceva plantă oricum. Îndoim repede aici. Fiecare crăcuță din asta trebuie îndoită. Crenguță, crăcuță, cum vreți să-i spuneți voi. Și asta e că mai am pe partea asta. Sunt micuțe și îmi iau mai greuți. Ai terminat una, o dai deoparte. Treci la a doua. Uite, e și altă nuanță de verde. Da, două. O să le combin ca să iasă mai frumos. După filmare. Uh-huh. Mai fac o dată o filmare cu brăduțul colorat. Oh. Așa și eu acum o să mă apuc să-l colorez, ca să vedeți și cum arată colorat. Miau! Miau! Am terminat de colorat brăduții și vrem să vă arăt cum au ieșit așa colorați. Pe unde am putut am colorat. Chiar astea, crenguțele, n-am putut să le colorez. Am dat și eu pe unde am putut. Uite. Vârful mai mult văd că l-am colorat mai bine. Vezi că se vede că l-am colorat. Așa, uite și la asta, la altul. Vârful este colorat. Asta nici măcar n-am desfăcut-o, dar cine știe, cu altă ocazie. Și biletul pentru tati? Te iubesc, tati, te iubesc, tati, te iubesc. Ți-a adus poștașul un bilet, o scrisoare. Nu, vedem de la cine e. Nu scrie expeditorul. A, nu scrie expeditorul. Stai așa să scriem expeditorul.
Uite, o scrisoare pentru tine. De ce? A scris Daniel Babel. A zis că n-a mai râs așa toată viața lui, la ultimul clip de pe... Cel mai nou clip de pe Motănele și Peretele. Cu pisicuța aia care desfundă WC-ul. Vreau să zic, desfundă WC-ul, adică așa faci cu pompa. Ce scrie aici? O, de la puiulete soția ta. Te-ai emoționat că ți-a scăpat, uite, vezi? Da. Nu știu cine sunt. Ești motănelul! Ba, Mamau? wow.